Următoarea întrebare vine de la Radu, care ne spune că lucrăm cu oameni și fiecare are mentalitate diferită și ne întreabă cum îi putem convinge pe toți că 5S este un stil de viață sănătos și benefic. Ramona, ce îi spui lui Radu? Eu aș zice că diversitatea e bună și e bine să fim diferiți și e bine să avem păreri diferite și din oameni diferiți se nasc idei constructive care după aceea pot duce la rezultate foarte frumoase. Eu zic că e o greșeală să pornim de la ideea că toată lumea va adopta din prima 5S cu brațele deschise. Vorbim totuși de o schimbare de comportament care nu este ușoară, nu e ușor de adaptat. De aceea, implicând persoanele în a găsi soluții și în a-i motiva să găsească ei soluțiile care li se potrivesc, în a-i conduce spre soluții și nu a le da soluții direct, eu așa zic că trebuie să faci, ci vă las pe voi să veniți cu soluțiile care credeți că vi se potrivesc, cum putem îmbunătăți acest loc de muncă, cum vi se pare mai ușor și a-i stimula pe ei să vină cu ideile lor, cu siguranță îi ajută pe oameni și implică mai mult în procesul de implementare 5S. Pe de altă parte, rolul managementului este foarte important, să se implice și managementul în partea de implementare 5S. Trebuie să fie important pentru toată lumea, atât pentru middle management cât și pentru managementul la un nivel mai superior. Ok, mulțumim. Radu. Da, e un banc pe care mi-l aduc aminte de la un coleg indian, stăteam de vorbă și zicea că au o vorbă și la ei zice că poți să duci un cal la apă, dar depinde de el dacă bea. În general, cam așa e și cu oamenii și de multe ori noi venim cu programe noi în business-uri pentru că vrem să eficientizăm, să schimbăm, dar oamenii când au intrat în echipă ne-au cunoscut într-un fel și acum noi zicem, noi schimbăm și trebuie să ne placeți așa schimbați cum suntem, nu cum eram când ne-ați cunoscut. Rolul pe care putem să-l avem ca lideri în business este să creăm un mediu cât mai prielnic, cât mai plăcut. Depinde de oameni, alegerea este la ei, dacă le place. Bineînțeles că putem să-i obligăm să facă, dar randamentul e destul de scăzut din punct de vedere efort angrenat și rezultat. Și atunci unii vor agrea mai rapid, alții vor agrea mai lent, iar alții deloc. Și aici ceea ce noi am văzut este că acești care nu agrează deloc sunt foarte buni pentru a găsi elemente noi în procesele ulterioare de îmbunătățire. Sunt acei gică contra care în permanență au ceva de zis și fără să-și dea seama îți dau idei cum să îmbunătățești. Și dacă managerul știe cum să-i atragă și cum să îi lase să se manifeste astfel încât să stoarcă efectiv idei de la ei, pot fi lăsați liniștiți să facă parte din echipă fără să fie o problemă. Nu trebuie să-i convingă pe toți să fie la fel. Așadar îi folosim pe cei care nu se uniformizează ca să ne ajute să creștem performanța. Desigur. Și așteptăm și opinia lui Radu referitor la răspunsurile noastre.